Super, super! Vă salut din nou pe toți, mă bucur tare, tare mult că ați intrat pe Zoom-ul nostru din această seară, un Zoom cu totul special, un Zoom cum nu am mai auzit încă în astea 2 luni și o să vedeți de ce. Mulțumesc foarte mult, Smaranda, că ai spus da ideii mele și a lui Billy și că noi am avut așa puține emoții, oare o să vrea, oare ce o să ne spună și din prima, imediat cum am tastat, ai și spus da, wow, mulțumesc, sunt încântată, mă bucur că v-ați gândit la mine. Haideți să vă spun puțin cine este Smaranda, de unde ne cunoaștem noi și după aia vă spune ea mai multe despre ea. Așa că eu am cunoscut-o pe Smaranda în urmă cu mulți ani, nu spunem noi câți, mai bine nu spunem câți, însă cred că a fost momentul în care a trebuit să ne cunoaștem pentru momentul care a urmat acum 1 an de zile când noi ne-am reîntâlnit. Cred că așa a fost puțin premergător momentului de anul trecut, când stând eu așa pe rețelele de socializare, pe Insta, pe Facebook, nu mai știu unde am văzut, o postare în care ea, de pe plajă, mi-amintesc și acum, de pe plajă postase o carte, vedeam acolo plaja sau malul lacului unde locuiește ea, și era postat o carte, cartea o am aici lângă mine, că mi este foarte dragă, este cartea Anitei Morjani și este cartea A murit și m-am descoperit pe mine însă, e o carte foarte dragă mie, cum este și autoarea de fapt, pe care eu o urmăresc și când am văzut postarea asta am spus, wow, uite cineva care citește ceva mișto. Și țin minte că imediat ți-am scris atunci un mesaj și ți-am scris că mă bucur că citești cartea asta și că vezi că mai are și o continuare. Și atunci am reluat noi așa puțin legătura și din vorbă în vorbă, povestind despre cu ce te ocupi, ce mai faci, m-am aflat că Smaranda avea în planuri lucruri minunate. Și pe mine m-a fascinat așa când a început să-mi povestească despre lună, despre univers, despre intenții și mi s-au părut așa lucruri wow, lucruri magice care, sincer, mi-ar fi plăcut și mie să știu mai multe despre ele și tot așa din legătura noastră am mai aflat despre retreat-ul pe care Smaranda îl organizează lună de lună, Full Moon Retreat, și la care prima oară când m-a invitat, bineînțeles că sufletul meu cred că își dorea să participe, însă mintea mea a început să gândească, vai, eu stau la Timișoara, retreat-ul este lângă București, este prea departe, este nu știu când, și Smaranda m-a liniștit și mi-a spus așa, dacă este să fii la acest retreat, dacă trebuie să fii, vei fi acolo. Deci atât mi-a trebuit să știu că este exact locul unde trebuie să fiu. Am dat un telefon, am luat-o pe Billy, am organizat-o și bineînțeles că n-am plecat niciunde fără ea și a fost locul în care am descoperit-o pe adevărata Smaranda și tare mi-a fost așa drag să aflu ce persoană deschisă este și câtă energie emană și cât de plăcută să face și câte lucruri minunate am aflat de la ea atunci și lucruri pe care lună de lună am încercat să așa keep up cu Smaranda, să țin pasul și să particip la retreat-urile ei. Îți mulțumesc, Smaranda, o fac de fiecare dată și după fiecare retreat la care particip, intru și îți mulțumesc pentru că aflu lucruri noi, pentru că sunt lucruri care țin de suflet și sunt lucruri în care eu mă regăsesc și mă bucur că sunt pe drumul ăsta. Smaranda este o fire foarte curioasă și așa îi place să se implice în tot felul de lucruri noi. Când a aflat despre uleiurile esențiale, pentru că bineînțeles la retreat ne-am dus cu uleiurile după noi și ne-a și oferit ocazia să vorbim despre ele și să le spunem fetelor de acolo ce minune am descoperit și să vorbim despre uleiuri și a fost momentul în care, nu știu dacă atunci sau ulterior te-ai îndrăgostit de uleiuri, dar cu siguranță este persoana care le folosește și care a vrut să învețe mai multe și mai multe despre ele și deja știe atât de multe încât noi am spus, wow, trebuie să ținem un Zoom. Așa că, iată că este invitata mea. Pe lângă asta vreau să vă spun că are 2 copii absolut minunați. Pentru cei care ați fost prezenți la Zoom-ul nostru cu copilașii, poate i-ați văzut, cei 2 gemeni din Elveția sunt copiii Smarandei. Sunt fascinanți numai. Eu de câte ori văd și filmări cu ei și cât folosesc ei uleiurile esențiale și cum își fac ei mixuri, sunt extraordinari. Nu mai vreau să dezvălui eu prea multe, vreau să o las pe Smaranda să vorbească pentru că este întâlnirea ei și îți mulțumesc mult de tot că ești parte din viața mea. Wow!
Oli, e din viața mea, mulțumesc frumos! Sunt norocoasă! Șterg lacrimile acum că m-am emoționat, Doamne, nu... Mă uimiți de fiecare dată, fetelor, cu atâta iubire necondiționată, pe cuvânt asta simt. Și asta simt în grupul doTERRA și asta simt direct de la voi și sunt extraordinar de recunoscătoare. Vreau să vă spun, în primul rând, mulțumesc, sunt onorată. O să vă dezvălui câteva din trucurile mele, ce folosesc eu pentru a manifesta mai ușor, dar la început, pentru că eu am tendința să mă întind așa foarte mult cu informațiile, dar în același timp și respect timpul vostru, vreau să vă zic că în prima parte o să vorbim un pic despre intenții, apoi am să vorbesc un pic despre planete și despre sistemul solar, o să fie așa o mini introducere în astrologie și în astronomie, apoi despre vibrația uleiurilor esențiale, cum ele pot fi categorisite în uleiuri yang masculine sau uleiuri yin feminine, apoi foarte repede o să vă explic cum putem face mixuri pentru fiecare fază a lunii și cum le putem folosi. Iar apoi o să anunț câștigătorii concursului, pe care vi-l spun imediat, exact acum o să vă spun care e concursul. Iar apoi cei dintre voi care și-au planificat doar o oră pentru această întâlnire pot ieși. Iar ceilalți care vor să mai rămână, o să facem un mini-atelier de manifestare pentru luna nouă în Gemeni, care are loc peste 3 zile, pe 22 mai. Așadar, o să puteți, pe de-o parte, afla toate informațiile, iar după ce ne încadrăm în ora asta, o oră și 10 minute, o să vă cine mai vrea să rămână, mai poate să rămână cam 20-25 de minute pentru a vă vorbi exact ce mix de uleiuri esențiale de la doTERRA propun eu pentru gemeni și cum putem face să lucrăm exact peste 3 zile, să punem în practică ce o să vă spun eu aici. Așadar, să vorbesc despre concurs. Pentru că este un domeniu atât de vast și mie, dacă m-ar fi lăsat fetele și timpul și așa, aș fi făcut un Zoom de, nu știu, 7-8 ore. Și sunt foarte multe detalii de pus la punct. Așadar, vreau să ofer unei persoane care este prezentă acum pe Zoom posibilitatea să lucreze cu mine, 1 la 1, într-o ședință de 90 de minute pe dorința ei specifică și vom vorbi care este dorința sau intenția, cum o poate manifesta și ce uleiuri să folosească. O să fie, nu-mi place să-i zic coaching, o să fie o ședință privată în care vom vorbi ca două prietene sau ca doi prieteni, pentru că cred că avem și domni în seara asta cu noi, și vom stabili împreună cum e cel mai bine. Există și o condiție de participare la acest concurs, respectiv vreau să vă invit să scrieți pe chat o frază sau o propoziție sau un foarte scurt paragraf care să conțină cuvântul intenție sau intenții și cuvântul doTERRA. Astfel, vreau să vedem cum putem împreună face așa un brainstorming și cum putem lega aceste două concepte minunate care ne pot îmbunătăți viața mult mai repede decât ne imaginăm. Pentru că Universul are așa o putere nebănuită și nemărginită și ne poate oferi tuturor tot ce ne dorim în același timp. Atâta timp cât, și aici vreau să vă spun practic secretul meu, aceste intenții sunt de natură divină. Atâta timp cât intențiile noastre vin într-adevăr de undeva, din profunzimea sufletului nostru și nu din ego. Ăsta e momentul în care vreau să vă povestesc un pic cum am luat-o eu pe calea asta și cam cum am manifestat eu până acum, la început fără să-mi dau seama, iar apoi ușor am fost prezentă în momentul de față și am început să fiu atentă la semnele pe care mi le trimitea Universul și să-mi dau seama că pot să manifest
nu numai involuntar, pentru că noi suntem co-creatori ai propriei noastre existențe, fie că vrem, fie că știm, sau fie că o facem voluntar sau nu. Și la mine s-a produs acest shift de la lucrurile involuntare spre lucrurile voluntare. Am stat așa și m-am gândit, bineînțeles că în copilărie multora dintre noi ni se îndeplinesc dorințele și ne bucurăm foarte tare, dar nu întotdeauna ne dăm seama că noi suntem cei care ne manifestăm aceste dorințe, pentru că dorințele noastre sunt niște dorințe sincere, niște dorințe venite din suflet și niște dorințe pe care noi le simțim în corp înainte să se fie împlinit. Când suntem mici și ne dorim o bicicletă, nu ne dorim o bicicletă pentru că vrem să-i dovedim nu știu cui că noi avem o bicicletă mai frumoasă sau ca să le arătăm părinților cât de bine mergem pe bicicletă sau mai știu eu ce altfel de nevoie venită din ego. Ci ne dorim o bicicletă pentru că în mod sincer vrem să avem o bicicletă, pentru că nu avem o bicicletă și ni se pare o oportunitate minunată de a descoperi lumea mergând pe bicicletă. Astfel, dorințele noastre se împlinesc mult mai ușor. Și am să vă dau 2-3 exemple așa mai importante din viața mea. Să vă spun. Eram eu la liceu, în clasa 12-a. Și în perioada aia începuseră să se facă posterele alea mari așa pe toată clădirea. Vă dați seama că eu eram în clasa 12 acum foarte mulți ani, când publicitatea nu era atât de evoluată. Și faptul că la noi, în fața liceului pe clădire, se pusese o mașină, era vorba de un Audi TT decapotabil, care la vremea aia era așa, ca și cum Ferrari cu Maybach ar fi făcut așa o mașină și ar fi fost asta mașina. Deci era ceva de neimaginat, în condițiile în care mama mea conducea la vremea aceea un Matiz. Și mi-am luat și eu, ca toată lumea, permisul și am spus, nu, eu îmi doresc această mașină, alta nu o vreau. Și nu vreau pentru a dovedi cuiva ceva, pentru că nimeni nu avea, de fapt, mașină la vremea aia, ci pur și simplu mi s-a părut un obiect atât de frumos, încât mi l-am dorit din suflet. Pentru mine, mi se părea că vreau și eu să văd cum e aia, mașina minunată din poză. Ei, și asta era cam la începutul școlii, septembrie-octombrie. Nu trece noiembrie, în decembrie mă îndrăgostesc de un om, omul se îndrăgostește și el de mine și fără să-i spun. Deci nu m-a întrebat. Vreau să fie clar. Noi nu am vorbit despre asta. Vine ianuarie și vine februarie. Pe 14 februarie stăteam eu liniștită la mine acasă și aud Titi. În fața casei era un Audi TT legat așa cu fundă roșie. Am crezut că leșină, am crezut că pic de la balcon. Chiar mi-aduc aminte că deși era februarie și era frig, am coborât în cămașă de noapte. Pur și simplu mi se împlinise un vis, fără ca eu să fac multe lucruri în sensul ăsta, fără să întreprind vreo acțiune, pur și simplu, pentru că eu mi-l dorisem într-adevăr și mi-l dorisem cu tot sufletul și cu o inocență și cu o bucurie. Iar când am văzut prima oară mașina aia pe clădire, o și simțeam că e ca a mea, adică nici nu mi-am pus problema că s-ar putea să nu am. Ok, și trec ani, sunt multe manifestări, sunt multe lucruri care mi se întâmplă, începând cu faptul că, nu știu, îmi doresc o înghețată, n-am niciun ban în buzunar, merg pe stradă, mă uit pe jos, găsesc exact monedele necesare să-mi cumpăr o bulă de înghețată. Mă mut în casă nouă, îmi cumpăr și eu niște mobile de la Ikea și știți că sertarele au așa o chestie de care se trag, nu știu cum se numesc, un mișmac. Ei, și mișmacurile erau cam urâte și mi-am cumpărat eu altele noi. În formă de fluturi, de floare, de ce-mi plăcea mie atunci. Dar îmi lipseau, ce anume? Șaibele. Nu aveam șaibe și nici șuruburi. Și mă gândeam, Doamne, deci acum trebuie să mă duc, să cumpăr șaibe, să cumpăr șuruburi, ce măsură, cum să fie. Și cum îmi făceam eu mai multe griji, dar eu chiar vreau să montez mobila. Eram într-o parcare și mă uit pe jos. Deci eu nu știu dacă voi sunteți conștiente, dar în toate parcările este plin de șaibe și șuruburi. Și am început așa, ca una cu una, am făcut o jumătate pungă de șaibe și șuruburi, m-am dus acasă, le-am montat, bineînțeles, se potriveau, a fost de vis. Apoi, fast forward, în 2005-2006, mă mai laud un pic și după aia și intrăm în tehnicile de manifestare.
încerc așa să mai ofer un pic de timp celor care vor să participe să intre. Și cunosc un băiat, un alt băiat, mă îndrăgostesc lui Lea și el la fel. Îmi zice, auzi, hai să ne mărităm, să ne căsătorim. Băi, nu. Bă, nu, în niciun caz. Eu l-aștept pe prințul pe cal alb, n-ai nicio șansă. Adică treci peste nu. Și trece o lună, trec două. Eu lucram pe vremea aceea la Dada și participam la tot felul de târguri internaționale cu firma Dada, care făcea haine și genți. Șefa mea din vremea aia îmi spune, băi, uite, avem pe cineva la primărie care o să ne facilitează niște fonduri din astea europene, haide până la primărie, ia și tu tot ce ai ca prezentări și de grabă să mergem. Era aprilie, cred. Merg eu la primărie, în fața primăriei fanfara militară. Cânta de zor la trombon, la tobă și ce instrumente mai au ei pe acolo. Și ce merg eu, la un moment dat erau 4 rânduri de fanfară. Se deschide fanfara în două și din mijlocul fanfarei, tâgdâm, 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 pe un cal alb apare un cetățean. Îmbrăcat în prinț, așa, cu vestă de catifea, înțelegi, cu pantalon de aia de călărie, cu cizme înalte. Mă uit, zic, ori filma ăștia ceva. Eu în vremea aia lucram în industria filmului. Când mă uit mai bine, tâgdâm, tâgdâm, pe un cal alb, lângă mine apare soțul meu care descalecă, îngenunchează, scoate un inel și zice, mă iei? Momentul în care mie mi-au ieșit ochii din orbită era să leșin și îmi zice, mă, aveam pregătit ceva mai lung, dar am uitat, zi, mă iei? Zic, mă, da, te iau. Apoi, când eram pe punctul să leșin, vine ăsta, martorul, sau nu, de la starea civilă și spune, martorii și mirii, buletinele. Bineînțeles că pe blat mama mea cu un prieten făcuseră toate analizele, și eu fără să vreau și fără să știu, în ziua aia m-am măritat din boschezi, din primărie și din zonele împrejmuitoare, au început să apară toată familia și toți prietenii mei, iar eu, fără să vreau, fără să știu și fără să pot să zic nu, m-am măritat pentru că am manifestat acel prinț pe care eu îl tot pomeneam în fiecare conversație cu orice iubit sau cu prietenii. Spuneam, nu, eu n-am să mă mărit niciodată pentru că aștept prințul pe cal alb. Și iată că acest prinț a venit pentru că el a fost manifestat din inimă. Nu știu dacă să mai spun una, să-mi zică fetele dacă să mai spun o manifestare din asta sau să trecem la fazele lunii. Eu nu mai pot de râs și la cum te cunosc pe tine, cred că altfel nu te măritai. Dar da, văd lumea pe grup, cei care au pusă imaginea, cum râd și se simt bine. Deci dacă mai ai ceva fain... Mai am una. Bine, am multe, am 10, am sute. Dar le confirmă. Deci e adevărată povestea. Mă, da, e adevărată și am și poze, am și filme, dar da, chiar n-am știut nimic. Dar nimic. Și o altă situație în care n-am știut nimic, eu îmi doream 2 băieți. Și la un moment dat, la vreo 2 ani după nuntă, constat eu că sunt gravidă. Am știut exact momentul în care am rămas gravidă, l-am simțit, am fost sigură. Și mă duc la ginecolog. Un domn ginecolog de 60 de ani ai lui, cu vreo 40 de ani de experiență ca doctor. Mă duc prima oară, bine, totul bine, da, sunteți gravidă, sigură, ați venit foarte devreme, nici nu trecuseră 14 zile, mi-a făcut un test de sânge, mai veniți peste vreo lună. Vin peste vreo lună, foarte bine, da, are bătăi, fătul e sănătos, la revedere, mai veniți peste 2 luni. Și eu zic, auziți, da, v-ați stat bine? Un pic indignat, domnul doctor mă privește cu ochii mari și îmi spune, da. Și zic, știți, nu vreți cumva să vă uitați mai bine? Aproape că nu și-a dat ochii peste cap, dar până la urmă zice, hai să-i fac pe plac, săraca, e gravidă, are hormoni, să nu mai supăr și eu. Mai bagă ștromelea gola pe acolo și se uită și zice, aoleu, stați jos. Îi se adresează soțului. Stați jos. Vedeți că aveți gemeni. Eu am fost
convinsă că o să am 2 băieți. N-am știut că o să am gemeni, dar pur și simplu l-am pus pe doctor să caute și pentru că erau gemeni din ăștia care nu sunt identici, unul era mai pitit și unul era mai așa, nu i-am văzut când a controlat prima dată, dar eu i-am manifestat că vreau 2 băieți și na. Doctorul era pur și simplu șocat. Adică zice, bă, nu mi s-a mai întâmplat. Nu mi s-a mai întâmplat în cariera mea să fie gemeni și eu să nu-i văd, adică să-i caut. Și mai ales să-mi spună pacienta. În fine. Bine, mi-am manifestat acum, chiar luna asta, vă dau cuvântul de onoare. Îmi doream un venit anume, fix pe lună. Pur și simplu. Și mi l-am scris. Mi l-am scris într-o agendă, uite aici mi-am făcut o listuță. Și mi-am scris aici ce vreau să manifest, nu știu ce. Asta era pe 22 februarie. Acum 2-3 zile am primit un mesaj de la cineva care mă ruga să lucrez niște ore în plus. Eu fac voluntariat cu programe de educație la școală și practic îmi oferea ore plătite de exact suma pe care mi-am setat eu în agenda pe 22 martie. Așadar, se poate manifesta. Și vreau să vă spun și vouă un pic cam cum am făcut. În primul rând, dorințele, care sunt dorințe și intenții adevărate, sunt în total vibrația Universului și vibrația acestei dorințe sunt egale. Le simțim cumva că vin din interiorul nostru. Sunt niște dorințe ale noastre. Nu vrem să le manifestăm deloc în legătură cu ceilalți, pentru ceilalți. Și le simțim la nivel fizic ca și cum ele ar fi deja posibile și ar fi deja împlinite. Pur și simplu știm că dorința aia e pentru noi și știm că ne-o dorim dintr-un loc de dragoste pură. Nu are legătură cu alte persoane. Nu putem să ne dorim într-adevăr ceva pentru alte persoane, chiar dacă suntem mame. Nu putem să zicem, îmi doresc foarte tare ca copilul meu, nu știu, să intre la nu știu care facultate, pentru că la planul vieții lui și noi nici nu avem dreptul și nici nu este de dorit să intervenim. Apoi, chiar dacă suntem foarte îndrăgostite de cineva, nu este o dorință de natură divină să spunem vreau ca Ionel Georgel să mă iubească. Nu, pentru că asta de fapt e în planul vieții lui și noi intervenim acolo și nu avem dreptul ăsta. Și putem plăti foarte mult dacă încercăm să modificăm cursul vieții altor oameni. Deci, în primul rând, dorința trebuie să fie legată doar de persoana noastră. Intențiile astea sunt așa ca niște cepe și trebuie să le decojim ca să ajungem la intenția inițială. Vreau să mă iubească Silviu, Adrian, nu știu ce, poate să fie, de fapt, dacă decojim și luăm încă un strat, vreau să nu fiu singură. Și dacă mai luăm încă un strat, este teama de abandon. Și dacă mai luăm încă un strat, vreau să aparțin. Și, de fapt, s-ar putea ca intenția noastră să fie să aparținem întotdeauna unui grup, unei familii. Și ca această dorință să poată fi manifestată și altfel, nu numai prin iubirea unei anumite persoane. Trebuie să fim așadar foarte, foarte atente care e adevărata noastră dorință. Apoi, dorințele astea de natură divină se simt pe cale intuitivă foarte repede în corp. Este ca un fel de prim gând pe care îl simțim așa în toată ființa noastră până în stomac. Nu al doilea, al treilea sau al șaptelea gând, când noi stăm și ruminăm și ne gândim, Doamne, nu, poate nu e asta, poate e altceva și ajungem la o intenție care de fapt nu este o intenția noastră inițială. Apoi, trebuie, uitați, acum o să vă dau share screen. Așa. Trebuie să fim conștienți că în univers există posibilități de manifestare enorme și nelimitate. Dacă noi manifestăm ceva,
nu ia nimic din puterea de manifestare a altei persoane, iar dacă altă persoană manifestă ceva, nu ia nimic din puterea noastră de manifestare, așa că putem foarte bine să ne imaginăm cum toate dorințele se manifestă în același timp și chiar când ne dorim ca noi să ne manifestăm dorințele, să ne dorim ca și ceilalți să și le manifeste. Acum, aici, cred că vedeți pe ecran, este așa o mică poză cu Universul. Planeta aia mare, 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 din partea stângă, galbenă, este Soarele. Apoi, aia mică, mică, amărâtă, următoarea este Mercur care ne face atâtea probleme când intră mereu în retrogradare. Urmează Venus și apoi a treia planetă de la Soare, cum știm cu toții, este Pământul. Și totuși, la scara Universului, vedeți cât de mic este Pământul și imaginați-vă cât de mici suntem noi. Așadar, trebuie să fim conștienți și chiar să credem din tot sufletul nostru că în acest univers în care noi trăim există suficientă energie ca noi să putem manifesta orice ne dorim. Și dacă mi-ar merge mouse-ul, v-aș și arăta, dar din niște motive necunoscute mie, nu merge. Lumina Soarelui vine și atinge toate planetele. Începând cu Mercur, aia micuță, până la amărâta de Pluto, pe care au și scos-o din sistemul solar. Acum nici măcar nu mai e planetă, e planetă Pitic, care e departe ultima, nu se vede aici, ar fi după Uranus în partea ailaltă. Și noi aici pe Pământ suntem binecuvântați cu o temperatură suficient de mică sau suficient de mare pentru ca plantele să poată să crească și pentru ca viața să existe. Și din câte știm, în sistemul nostru solar, planeta noastră este singura planetă locuită. Nu vorbesc despre univers, da? Vorbesc despre sistemul nostru solar. Și razele Soarelui, care reprezintă sursa noastră de energie, vin la suprafața Pământului și aici, cu ajutorul plantelor, ele trec dintr-o formă non-materială într-o formă materială. Practic, lumina și energia Soarelui se materializează și devine formă, devine substanță. Cu ajutorul fotosintezei creează plantele. Și noi plantele astea le mâncăm, după cum bine știți. Tot aceleași plante le mănâncă și animalele pe care iarăși le mâncăm și mai există aceste uleiuri vindecătoare. Așadar, ca să fie foarte clar, lumina Soarelui fiind sintetizată din această plantă, noi când consumăm aceste uleiuri esențiale, fie că le inhalăm, fie că le ingerăm, fie că le folosim topic pe piele, ne hrănim cu raze de soare. Și plantele sunt ca niște, eu le văd ca niște ghizi spirituali care ne și vindecă, ne și îndrumă. Și până la urmă ne ajută să ne hrănim și să ne susținem viața. Apoi aici am pus un tabel pe care cred că toată lumea îl știe și se referă la frecvența și vibrația uleiurilor. Bineînțeles, îl avem pe Rose, care are 320, urmat de Helichrysum cu 180, Bazilul e mai mic și are 52. Iar aici același lucru și putem vedea că mâncarea procesată are doar 4 MHz, unde carnea are 7 și totuși sucurile verzi ajung undeva la 170. Și iarăși citatul lui Tesla, care aproape sigur îl știți, dar pe mine mă impresionează de fiecare dată când îl aud și mă inspiră, zice că dacă vrei să găsești secretele Universului, gândește-te în termeni de energie, frecvență și vibrație. Și practic despre asta este și manifestarea. Dacă eu am energia, frecvența și vibrația a faptului că eu am tot ce îmi doresc și că pot avea tot ce îmi doresc, Universul vine și rezonează cu mine, iar eu atrag acest lucru pur și simplu, aproape instantaneu. Dacă sunt
dacă nu am blocaje interne. Acum, iarăși, cât de repede funcționează aceste uleiuri esențiale. Și avem aici, în 22 de secunde, ele ajung la creier, din momentul în care le inhalăm, apoi, în 2 minute, ajung în sistemul nostru sanguin, iar apoi, în 20 de minute, practic, din momentul în care noi am folosit un ulei esențial, vibrația, frecvența și energia acelui ulei esențial a ajuns în punctul în care ne afectează sau ne influențează fiecare celulă din corpul nostru. Timp de 2000 de ani în China, sau de acum 2000 de ani în China, cam când a început medicina tradițională chinezească, și de aproape 5000 de ani în India, de când au început ei să se gândească la Ayurveda, s-a cristalizat acest concept al lui Yin și Yang, a faptului că, Doamne, dacă aș ști cât de rău îmi pare că nu merge mouse-ul ăsta, că vreau să vă arăt așa, dar nu pot, domnule. A faptului că în orice formă de energie sau orice formă de existență este divizată în două. Și că în fiecare parte neagră există o mică parte albă și dacă vă uitați, în cercul ăla mic de jos este și el divizat în două și este și el divizat în două și este așa mereu și mereu divizat în două. Acesta este conceptul pe care toți îl știm, Yang și Yin. Și el se referă la faptul că tot universul sau tot ce este în existență la momentul ăsta are aceste două dimensiuni. Pentru a fi mai ușor, am spus că Yin, adică nu eu, mă rog, ei le-au denumit așa, reprezintă sacrul feminin, iar Yang reprezintă divinul masculin. Asta nu înseamnă că Yin este sinonim cu femininul, iar Yang este sinonim cu masculinul, pentru că ele reprezintă aceste două dimensiuni, dar pentru ca noi să le înțelegem mai bine, ele sunt întrupate astfel. Și am să vă spun câteva lucruri despre Yin sau feminin. Cum putem să-l recunoaștem și care sunt adjectivele care îl definesc. Yin sau femininul este întunecat, este umed, este rece, este moale, este perceptiv și este receptiv. Reprezintă luna și pământul. Ca anotimpul reprezintă toamna și iarna. Ca timp al zilei reprezintă noaptea. Are proprietatea de a calma, de a răci, de a favoriza somnul. Generează, umezește. Este un proces lent, încet. Are ca verb definitoriu a fi. Este material și substanțial în același timp. Este în descreștere și este orientat spre interior. Ca și gusturi, este reprezentat de gustul sărat, acru și amar. Și vă spun toate aceste lucruri pentru că astfel puteți să vă dați seama că orice lucru din existența noastră poate fi Yin sau Yang, sau nu numai Yin și nu numai Yang, dar una dintre aceste energii va fi preponderentă. Apoi, Yang sau divinul masculin este luminos, este uscat, este fierbinte sau cald, este tare, este activ, reprezintă soarele, ca anotimpuri primăvara și vara, ca timp al zilei ziua. Are proprietatea de a încălzi, de a energiza, de a stimula, de a transforma, de a elimina, protejează, este rapid. Are ca verbe definitorii a ști și a face. Este imaterial și non-substanțial.
este în creștere, este orientat spre exterior și ca gusturi este definit de gustul iute sau picant și gustul dulce. Ca și elemente, apa și pământul sunt considerate elemente feminine, deci elemente yin, iar focul și aerul sunt considerate elemente masculine, elemente yang. Iar acum vreau să vă vorbesc un pic despre uleiurile esențiale. Ca toate lucrurile din univers, și aceste uleiuri esențiale pot fi, desigur, categorisite în yin și yang. Stați că o să opresc un pic share screen-ul, dacă o să pot, de bună seamă. Nu pot. Îmi cer scuze, vă rog să mă scuzați. Nu pot să opresc share screen-ul. Nu opresc share screen-ul, că nu merge mouse-ul, nu-i nimic, merge mai departe, ne descurcăm. Astea, în caz că nu v-ați dat seama, sunt blocajele mele. Frica mea că o să se întâmple ceva pe care am manifestat-o, că nu, despre asta vorbim. Măcar la... Cu o oră, da, așa e. Am fost de față. Da, și vreau să vă spun că există, se pare, în alte universe paralele, lumi în care ființele care trăiesc acolo manifestă instantaneu. De ce nouă nu ni s-a dat acest dar? Pentru că, uite, eu sunt dovada vie că nu ne putem controla gândurile și dacă am manifesta instantaneu, cred că toată lumea ar deceda în primele 24 de ore, că ne e frică. Vai, dacă așa, vai, dacă așa. Și dacă am manifesta inconștient și instantaneu, ni s-ar întâmpla toate nenorocirile. Deci, practic, faptul că noi manifestăm mai greu este un dar. Și acum e cât mai bine să manifestăm cât mai conștient și așa, pe etape, ca să ne protejăm și noi înșine de gândurile noastre. Dar revin. Cumva în lumea în care trăim, proprietățile lui Yang, ale masculinului, sunt mult mai favorizate și apreciate decât proprietățile lui Yin. Respectiv, Yang, masculinul, reprezintă plin. Yin, femininul, reprezintă gol. Și dacă îi întreb pe mulți oameni ce vrei, plin sau gol, o să zic plin. Și chiar e vorba în limba română să vezi mereu jumătatea plină a paharului. Dar vin și eu și vă întreb, de exemplu, să luăm o cană sau chiar un pahar, da? Dacă e să reținem proprietățile despre care am vorbit, e tare, deci asta înseamnă că este yang, masculin. Dar dacă eu aș avea aici un cilindru tare de sticlă, aș putea eu oare să-l folosesc ca pahar? Nu. Pentru că faptul că el este gol îi oferă utilitatea, iar faptul că este gol, conține, este o proprietate yin. Și așadar, asta dovedește că cam toate obiectele care se află pe pământ sau aiurea în momentul ăsta sunt în același timp și yin și yang, exact cum arăta imaginea dinainte pe care cu toții o știm. Dar când eu beau din pahar, el este yin pentru mine. Când îl țin în mână, este yang. Și putem face exercițiul ăsta cu absolut orice obiect vreți voi. Și dacă aș putea să văd pe chat, dar bineînțeles că nu pot, că nu merge mouse-ul, nu mai merge nimic, să zic, Doamne ajută că merge imaginea. Aș putea să iau la cererea voastră diverse obiecte și să vedem dacă ele sunt yin sau yang. Dar, vă spun, toate au amândouă calitățile. Și uleiurile esențiale, pentru că, uite, în imaginea astea putem vedea că luna trece prin 8 faze. Și fiecare fază a fost categorisită drept yang sau yin. Practic, în faza yang, noi suntem îndemnați să facem lucruri, să acționăm, iar în faza yin, noi suntem îndemnați să stăm, să fim receptivi și să primim. Și ce fac eu este ca în fiecare fază a lunii îmi fac un mic mix de uleiuri și îl folosesc pe acela. Respectiv, în faza yang folosesc uleiuri yang și în faza yin folosesc uleiuri yin. Și să vă spun, în principiu, uleiurile florale
cum ar fi rose, geranium. Da, uite că mi-a apărut, am touchpad și încerc să-l folosesc, dar ce să vezi, nu merge. Chiar cu touchpad-ul am început, dar nu vreau. Deci, uleiurile florale, rose, geranium, ylang-ylang și cam toate floralele sunt yin. Apoi avem uleiurile spicy sau picante, iuți, cum ar fi cardamonul, cinamonul și gingerul. Astea sunt uleiuri yang. Citricele, bergamot, grapefruit, lemon, sunt considerate uleiuri yin, dar wild orange este considerat un ulei total neutru. Și uleiul ăsta relaxează foarte mult sistemul nervos și promovează o stare de bine, de sentimente foarte bune. Pe lângă el, de asemenea, clary sage este considerat un ulei neutru. Adică în interiorul lui cantitatea de yin și cantitatea de yang sunt aproape egale. Uleiurile ierboase, cum ar fi dafinul, marjoranul, rozmarinul, cimbru, sunt yang, așadar masculine. Cypress este yin, apoi esențele lemnoase pot fi atât yin cât și yang. De exemplu, sandalwood este yin, feminin, în timp ce cedarwood este yang, așadar masculin. Frankincensul este considerat yin de unii și yang de alții, pentru că și asta cu energia este o treabă cât de cât subiectivă și unii aromaterapeuți consideră că este yin, alții consideră că este yang. În schimb, toată lumea e de acord că mirul este yang și pentru că, dacă vă amintiți, spuneam că yin-ul, femininul, este considerat rece și umed, peppermintul și spermintul, care au efect de răcire, sunt, ce credeți, yin, așadar feminine. Apoi vetiverul este iarăși yin, camomil, melisa, eucaliptul. Acum lavanda are proprietăți, te ajută să dormi și spusesem chiar aici că calmează și favorizează somnul, uleiurile yin, feminine. Eu l-aș pune la yin, dar sunt și voci care spun că ar fi neutru. Apoi, la yang, ca să vă mai dau câteva exemple, black pepper-ul, cardamonul, cinnamon, am vorbit de ieri, juniper berry sau ienupărul, ar fi masculine. Dacă vreți să folosiți în mixurile voastre un ulei și nu știți dacă e predominant masculin sau predominant feminin, puteți să apelați la un specialist în aromaterapie care vă place și cu care rezonați și el o să vă dea punctul lui de vedere, sau puteți să faceți o mică căutare pe Google unde scrieți essential oil, patchouli, am văzut că scrie cineva, nu știu, nu l-am aici în lista mea, dar asta urma să spun, pentru că sunt multe uleiuri, numai doTERRA are, poate mă ajută fetele, cred că are peste 100. Putem căuta așa, scriem numele patchouli, de exemplu, essential oil, în engleză, pentru că în limba română nu m-am văzut să apară în căutări, și scriem yang or yin. Ați văzut, cred, sau nu știu dacă scria pe ecran, yang se scrie cu Y-A-N-G, iar yin se scrie Y-I-N. Și o să vă apară pe Google, sunt mai multe site-uri și aromaterapeutul care tratează folosind uleiul respectiv, de obicei are o părere și justifică de ce îl consideră yin sau yang. Nu sunt niște măsurători științifice exacte care se pot face, dar, cum spuneam, aceste două forme de medicină, medicina ayurvedică și medicina tradițională chineză, au împreună aproape 8.000 de ani de experiență și cred că au luat-o pe trial and error și așa și-au dat seama. Și ca să revin la fazele lunii, pe care le vedeți aici pe share screen-ul meu,
Luna nouă, care urmează peste 3 zile, este o fază yang. Și este un moment în care noi suntem îndemnați să facem lucruri, să acționăm, să ne punem intenții. Așa. Și o să măresc un pic aici, să vedem cum anume ne putem pune aceste intenții. Aici am și un calendar, nu știu cum să fac să vă dau aceste resurse. Uite, mi-a apărut. Ce luxos, ce fin! Doamne, vă mulțumesc! Deci cred că numai energia voastră bună pe care mi-ați trimis-o aici, Apple, să vă dea Dumnezeu sănătate și Marele Spirit. Îmi cer scuze, fac o pauză, simt nevoia. Am tras o carte, mie îmi plac cărțile de oracol și uite, am tras la începutul ăsta, zice Eagle Spirit. Spune așa, Spirit has your back, adică mă susține Universul și de-aia merge mouse-ul. Mulțumesc! Vedem aici luna mai, sper că vedeți cursorul meu care funcționează acum. Și cu negru avem aici pe 22 luna nouă. Și apoi ne uităm aici, zice New Moon, lună nouă, care este Yang. Și fază Yang, ne spune ce trebuie să facem. Set my intention, îmi pun intenția, exact așa cum am vorbit, am grijă ca această intenție să fie legată de mine, să o simt în corp și să fie o intenție pe care mi-o doresc pur și simplu pentru că o vreau, pentru că n-am lucrul ăla, pentru că îmi face plăcere. Nu implic terțe părți. Și zice, I feel my intention in my body. Pur și simplu simt că am lucrul ăla. Mă comport ca și cum s-ar fi întâmplat deja. Fizica cuantică a descoperit că timpul nu e liniar și că s-ar putea să fie chiar în buclă. Așadar, faptul că ceva se întâmplă în viitor nu mă împiedică pe mine să mă simt azi ca și cum aș avea suficienți sau banii pe care mi-i doresc, iubitul pe care mi-l doresc, familia pe care mi-o doresc, că aș locui în casa perfectă. Dacă eu mă simt ca și cum aș avea și mă comport ca și cum aș avea acel lucru, Universul vrea să-mi aducă. Deci asta e faza de lună nouă. Apoi, vedem că luna stă cam 3 zile într-o fază din asta și că pe data de 26 vom avea luna care crește, sau îi se mai spune seceră în românește. Aceasta este o fază yin. Fazele masculine și fazele feminine, fazele de acțiune și fazele de repaus se succed, vin una după alta, adică avem una albă, una neagră, ca în jocul ăla pe care îl știm. Așadar, următoarea este o fază yin, feminină, în care eu sunt îndemnată și susținută de univers să mă relaxez, să fiu mulțumită că mi-am pus intenția respectivă, să mă simt ca și cum universul se ocupă de intenția mea și să respir, adică să mă relaxez. Dacă urmărim graficul, după încă 2 zile și ceva, urmează primul pătrar. Așa se cheamă și în românește. First Quarter Moon, cred că în clasa 9 sau a 10-a când am făcut astronomie, ne-a vorbit de el și, bineînțeles, este iarăși o fază yang, o fază de acțiune în care suntem susținuți să facem lucruri. Să facem acțiuni care să ne ajute intenția. Mi-am pus intenția să câștig o anumită sumă de bani. Aici este faza în care eu aș putea să încep să trimit CV-uri, să dau telefoane, să le spun cunoștințelor mele că sunt interesată de asta. Pentru că, uite, eu, de exemplu, iau exemplul meu pentru că asta e intenția care mi s-a îndeplinit cel mai curând. Am vorbit cu tipa, doamna care e supraveghetoare acolo la școală și am anunțat-o, măi, uite, eu aș vrea să-mi găsesc ceva de lucru, până acum am făcut benevolat, a fost minunat, dar dacă auzi sau ai nevoie, eu sunt disponibilă, am program flexibil. Bun, s-a notat. Apoi, Gibbous Moon. În românește, faza asta eu nu știu cum se numește și nici n-am auzit să aibă vreun nume, dar Gibbous vine din limba latină și înseamnă cocoșat, iar în limba noastră a dat cuvântul ghebos. Pentru că așa ne putem aduce aminte, practic e ca un cocoșat, luna se cocoșează și devine mai mare, mai mare, mai mare, se duce spre faza ei de lună plină. Și asta
este iarăși o fază yin, în care suntem îndemnați să stăm, să fim receptivi. Și ce scrie aici, ia să văd eu, zice, I trust that the perfect intention is coming into form in the perfect time. Respectiv, am încredere că intenția mea se manifestă în modul perfect și atunci când trebuie, în timpul perfect. Am învățat și eu destul de târziu în viață că e important nu doar să faci, să spui planuri, să-ți pui targeturi și să muncești zi și noapte, ci este extraordinar de important să fii și în faza feminină, în faza în care primești, ești receptivă, ești acolo, pur și simplu a fi, în care suntem atenți la noi, la corpul nostru, la semnele pe care ni le dă Universul, cum vedem peste tot pe ceasul 1, 11 și 11 minute, cum vedem semne, cum ni se spune, da, ești pe drumul cel bun. Este nemaipomenit de important să avem, odată la 3-4 zile, cum vedem aici în grafic, o fază în care pur și simplu să fim, să respirăm, să ne dăm timp să primim. Pentru că dacă suntem ca un robinet care curge tot timpul, nu, pe lângă faptul că nu avem timp să ne bucurăm de rezultate, nu-i dă posibilitatea Universului să ne bage și el pe sub ușă ceva, un plic. Adică are și el nevoie de timp și de spațiu și despre asta se vorbește în faza asta. Intenția mea se manifestă așa cum trebuie, pentru că eu îmi doresc un venit. Dar eu nu știam de unde vine venitul ăla. Nu știam că vine de la școală, nu știam dacă vine de la retreat-uri, din consultațiile private, nu știam dacă am și o vreo mătușa Tamara care dă să moară și îmi lasă așa dita-i moștenirea. Eu nu știam. Eu știam doar că vreau un venit fix. De atât. X. Așa, deci suntem în faza asta. Apoi urmează faza mea favorită. Luna plină. Pentru că eu și organizez retreat-urile astea de lună plină și de ce e faza mea favorită? E o fază yang, o fază masculină și uite aici suntem îndemnați să continuăm cu intențiile noastre, dacă ele mai sunt de actualitate, dacă ne mai interesează, pentru că e posibil ca eu să mă fi răzgândit, să-mi dau seama că nu vreau intenția pe care mi-am pus acum 2 săptămâni, dar și mai important, noi avem intenții pentru că noi ne dorim. Și acum 2 săptămâni, și acum 1 an, și acum 2 ani, și acum 10 ani, și în copilărie. Poate că în copilărie eu vroiam să devin balerină. De fapt, nu, vroiam să devin arheolog și astronaut. Și acum nu mai vreau să devin astronaut. Balerină aș putea, da. Nu, serios. Și dacă avem dorințe din astea mai vechi, care nu mai sunt de actualitate și pe care pur și simplu nu ni le mai dorim, adică, nu știu, poate multe dintre noi vreau să devină sirene și acum chiar nu mai vor, adică n-am chef, nu vreau. Este important să let go, să ne debarasăm de aceste dorințe, să le mulțumim. Mulțumesc, dorință, că ai fost în viața mea și că mi-ai dat speranță și fericire. Dar acum te duc. Și în momentul în care noi renunțăm în mod conștient la aceste dorințe, ne eliberăm și ne recuperăm și energia pe care am pus-o în aceste dorințe. Care va să zică, dacă eu îmi doream să fiu sirenă și acum nu mai îmi doresc, există o cantitate de energie pe care eu mi-o recuperez de acolo. Și cantitatea asta de energie pe care eu mi-o pot recupera cu ocazia acestei faze a lunii pline, o pot folosi, uitați dacă voi vedeți ecranul, peste 2 săptămâni. Bine, eu mă duc în urmă, dar treaba e rotundă, că luna se învârte așa în jurul Pământului. Mă duc peste 2 săptămâni în față și o pot folosi la următoarea lună nouă ca să manifest. Pentru că, da, am spus, în univers există o cantitate infinită de energie, dar eu, ca om care trăiesc în 3D și care am și tot felul de... trăiesc și într-un mediu toxic, bag în mine toate prostiile, am și eu așa capacități limitate, nu pot accesa încă această cantitate nelimitată de energie. Așadar, vreau să lucrez cu ceea ce am deja. Vreau să-mi recuperez energia pe care o am și să o folosesc pe asta. Și atunci ce fac? Renunț. Faza asta a lunii pline este minunată, să-mi fac curat în casă, să arunc blugeia care i-am eu din clasa 11 și mi imaginez eu că o să intru, nu lasă că o să intru și mi-a spus mie mama și verișoara mea că, vedeți că moda este ciclică
Și că ce se purta așa aici nou abia acum e la modă și țineți-le acolo. Nu ascultați nimic, aruncați tot. De fapt, nu aruncați, donați. Donați! Deci, ziceam, renunțăm la obiecte, la decluttering. Dăm tot ce putem. Renunțăm la comportamente toxice și tipare de comportament toxic pe care le avem. Renunțăm la relații cu persoanele toxice. Nu-i mai scriem omului ăla care nu ne răspunde la mesaje. Nu mai vorbim cu membrii ai familiei care ne enervează. Le mulțumim pur și simplu. Pur și simplu le mulțumim pentru prezența lor în viața noastră și respirăm, inspirăm, ne eliberăm și ne luăm energia înapoi. Putem chiar să ne imaginăm pe Arhanghelul Mihail, care vine cu o sabie de lumină și ori taie legăturile astea, ori pur și simplu le topește și noi ne recuperăm energia. Și inspirăm și simțim așa ca o lumină puternică care vine înspre noi. Și practic, și de fapt, renunțăm să-i mai hrănim pe alții din energia noastră și folosim energia noastră pentru ce? Uite, zice aici, eliberez, renunț la tot ce nu mai am nevoie, cost corect. Adică dacă eu mi-am dat seama că, domne, mi-am pus în intenție să câștig o sumă de bani, dar mi-am făcut mai bine astea, socotelile și aș vrea mai mult. Încep să-mi dau seama că vreau un pic mai mult sau așa. Iar un lucru foarte important pe care îl facem la luna plină și pe care este extraordinar de important să-l facem la luna plină, nu știu dacă e scris aici, mă rog, este să fim mulțumiți și să fim grateful și să fim, nu vine acum cuvântul, dar să fim așa, să ne bucurăm foarte mult de ce avem, să facem chiar un jurnal în care să scriem toate lucrurile bune. Cum e grateful? Recunoscător. Recunoscător pentru ceea ce avem. Pentru că energia recunoștinței este o energie care ne dă putere, este o energie care face florile să înflorească, mută munți din loc. Și iarăși energia asta de recunoștință ne poate ajuta în perioada aia de lună nouă să manifestăm. Așa. Deci la lună plină se face foarte multă muncă din asta energetică și la lună plină este important să folosim uleiuri masculine, uleiuri yang, care ne ajută să mutăm energie. Deci este o acțiune. După aia vreau să fac o notă sau o să fac aici în paranteză. Dacă noi ca persoane suntem niște persoane foarte agitate, adică avem mai mult partea asta de foc și aer, de uscat, avem tensiune mare, avem limba foarte roșie, nu ne apucăm să dăm acum cu uleiuri yang, pentru că nu o să reușim decât să ne provocăm un atac de cor sau ceva mai rău. Este bine să fim cât de cât echilibrați, adică de asta trebuie fiecare să se autoevalueze și să vadă cum merge mai departe. Adică dacă eu deja sunt o persoană foarte activă, foarte cu foc în mine, nu mă apuc să bag numai uleiuri yang pentru că nu o să-mi facă bine. Și uite, de exemplu, ca să ne ajute, doTERRA a venit cu balance, care el balansează, ne ajută să găsim o stare de echilibru. Așa. Iar apoi, iarăși, dacă eu sunt o persoană care de-abia mă mișc, mi-e tot timpul frig, sunt moale, sunt pufoasă, am yin-ul ăsta feminin foarte pronunțat, chiar dacă faza lunii care vine, de exemplu luna în descreștere, uite, vedem aici, este o fază yin, nu mă apuc chiar să dau cu peppermint și cu alea, cu lămâie și cu peppermint, că mă iau frigurile, mă apucă moliciunea, somnul și dezintegrarea. Adică, eu de fapt folosesc aceste uleiuri în funcție de energia uleiului și de fazele lunii ca să pot funcționa ideal, optim, la maxim. Și e foarte important să-mi ascult intenția și să mă ascult pe mine. Continuu. O iau mai repede că acum ați prins ideea. Acum luna este în scădere, iarăși faza asta a lunii în scădere n-are un nume în limba română, dar oricum,
ce sunt susținută să fac? Să primesc, să fiu recunoscătoare și să fiu sigură că intențiile mele se materializează și să fiu într-adevăr recunoscătoare și să simt în mine că am posibilitatea să primesc tot ce cer și că merit. Foarte important, că merit. Iubirea de sine este un ingredient, nu știu cum să stress enough, nu știu cum să subliniez, un ingredient nemaipomenit. Dacă eu îmi doresc ceva ce eu nu cred că merit, păi n-am cum să-l primesc. Trebuie să cer lucruri pe care eu într-adevăr cred că le merit. Apoi vine, cum ne-am obișnuit, al treilea pătrar, se numește în românește, este o fază de acțiune în care sunt susținută să fac lucruri. Adică, acum primesc și I give back. Este faza în care fac și eu lucruri pentru ceilalți. Cum ar fi, cum toată echipa doTERRA face Zoom-urile astea gratuite și cum încercăm cu toții să give back, să dăm înapoi, să contribuim la societatea în care suntem, să contribuim, să ne ajutăm prietenii, să dăm și noi din ceea ce avem. Deci asta este o fază în care suntem susținuți să facem lucruri pentru ceilalți într-un mod lipsit de interes, nu știu, așa, în fine. Ați înțeles voi. Să fim oameni buni, Domne. Apoi, cine vine? Normal, faza yin, pentru că a fost masculină, asta ar fi tot secera întoarsă, tot nu știu dacă are nume în română, o să-mi spuneți voi dacă știți, și zice, I reflect with thanks, I rest, I restore. Sunt recunoscătoare, am o stare de reflexie, cum am zis, yin-ul, femininul, merg spre interior, înăuntru în mine, mă odihnesc, este extrem de important să mă odihnesc. Și Dumnezeu când a făcut lumea s-a odihnit, nu? Că practic asta a făcut și El, a manifestat și în ziua 8-a, în ziua 7-a s-a odihnit. Este extraordinar de important să mă odihnesc ca să prind forțe noi. În fazele yin este bine să dorm, să fac masaje, să-mi fac băi cu uleiuri esențiale, cu lumânărele, să am grijă de mine. Și exact așa cum știm, luna se învârte în jurul pământului, pac, și de la faza asta ne ducem înapoi la faza de lună nouă. Și dacă lucrăm cu energia lunii, este minunat, pentru că nu uităm. Luna e mereu pe cer și ne aduce aminte, ne trage de mâine că, alo, face și noi curățenie, aruncăm și noi ceva la luna nouă. Mai aruncăm și noi ceva sau doar cumpărăm ca hordării? Deci, e luna nouă, e timpul să arunc, e timpul să mă uit prin telefon, cine mă supără, cine are o relație toxică cu mine, cui îi mai dau bloc. Curățăm. Și când curățăm, ca la pahar, se face spațiu. După ce bem apa, avem loc să mai punem altă apă nouă și să umplem. Și dacă, imaginați-vă, paharul nostru, eu am o vârstă, înaintată, nu vreau să spun, da, așa, multe zeci de ani. Și dacă eu de 30-40 de ani cât o avea eu acolo, 25, tot las apa asta să se umple și nu o arunc niciodată și nu o beau și nu o folosesc, păi imaginați-vă, ne imaginăm că nu se evaporă. Este într-un mediu magic și nu se evaporă, dar face broaște, face mătase. Este nemaipomenit de important, nu pot să subliniez cât de important este să facem loc pentru ca să putem manifesta. Noi asta vrem să facem, să manifestăm și vrem lucruri noi. Dar mai și aruncăm ca să avem unde să vină. Da. Ce să mai spun? Smaranda, da. Iartă-mă. Ori n-am fost eu atentă, am o întrebare. Deci, la lună plină sau la lună nouă aruncăm? La lună plină aruncăm. Da. Și uite, ca să-ți aduci aminte, o vezi plină. Imaginează că e un pahar plin ochi. Nu mai e ce să bagi, nu mai poți să arunci nici măcar o picătură. Deci arunci. Iar la lună nouă, care e desenată așa goală, la lună nouă ne punem intenții. Și aici în tabel, uite, mai, vine luna nouă pe 22. La lună nouă ne punem intenții. Și apoi luna crește ca o plantă. Îți mulțumesc foarte mult, e o întrebare foarte bună. E ca și cum ne-am imagina că în punctul ăsta negru plantăm o sămânță. Deci punem intenții. Și chiar vreau să precizez că în agricultură se ține cont
Și am văzut că și aici, pe câmpuri, se plantează foarte mult la lună nouă, pentru că tot ce pui pe lună nouă crește. Și pe lună plină dăm afară. Dacă rămâneți doar cu informația asta după Zoom-ul ăsta, e minunat. Și luna nouă și luna plină sunt yang. Facem treabă. Înainte și după stăm, ne răsfățăm, ne masăm în cap, primim, stăm așa și așteptăm să ne pice. Mă, și ne pică. Pe cuvântul meu, dacă nu ne pică. Dar trebuie să așteptăm, adică trebuie chiar să dăm loc Universului să ne ofere. Așa, să mă mai uit la mine în fițui și în desfășurător. Mai aveam să vă povestesc cum anume facem mixurile de uleiuri esențiale, dar nu știu dacă avem timp. Vreau să-mi spună Billy și cu Oli și cineva să-mi răspundă dacă mai am timp să spun despre cum facem uleiurile esențiale. Da, este timp, Smaranda. Este. Sigur? Da, sigur. Am să vă... Și mai amintește-le celor care au intrat ulterior despre concurs, poate mai sunt, oricum mesajele au curs, sunt foarte multe fraze minunate, ne este greu să alegem. Te rog eu, le spui tu ca să mă duc să beau și un pic de apă, te rog eu, mai spune tu odată viul de grapă. Sigur, fugi. Umple paharul. Deci, pentru cei care au intrat ulterior, Smaranda ne-a propus un concurs. Ea vrea să ofere o ședință privată unei persoane care scrie o frază pe chat în care să folosească două cuvinte, intenție și doTERRA. Deja frazele au curs, sunt minunate, ne este foarte greu să alegem. Eu și Biliana vorbim în privat care ne place mai mult. Oricum, persoana care trebuie să fie în legătură cu Smaranda va fi, aia cu siguranță, știm că Universul va pune lucrurile la punct așa cum trebuie. Smaranda a revenit, nu uitați să-mi puneți cei care n-ați făcut-o până acum. O propoziție, o frază, ceva acolo pe chat, pentru că noi le urmărim, le citim pe toate și la final anunțăm cine a câștigat ședința cu ea. Mulțumim, Smaranda, ești minunată! Mulțumesc, Oli, că mi-ai dat oportunitatea să pun și o apă, pentru că dacă vorbesc mult, mi se usucă și mie gura. Și să vă explic cum fac eu cu mixurile. Vă invitam să faceți pentru fiecare fază a lunii un mix. Adică nu chiar pentru fiecare fază. Să faceți un mix yin și un mix yang. Și să le folosiți când pe una, când pe alta, în funcție de fazele lunii. Nu știu cum o să fac, dar o să fac cumva, sau poate faceți voi screenshot-uri. Uite, la ăsta ar fi minunat. Chiar zice în ce zi și puteți să le folosiți așa. Uite, le-am făcut și colorate. Yang reprezintă focul și aerul masculinul, yin reprezintă... Ce reprezintă? Pământul și apa. Și de-aia l-am făcut albastru, ca să fie așa, adică să fie așa, frumos. Așa, și eu fac două mixuri. Uite, fac două mixuri și pentru că sunt... am niște prietene minunate care m-au învățat și pe mine să-mi cumpăr sticluță din astea. Și uite, am sticluță roz pentru mixul... Bine, sincer, trebuia să pun mixul masculin în asta și mixul feminin în asta, dar adevărul vă spun, l-am pus roz că e de fete. Da, noi ne imaginăm că facem corect. Voi faceți corect, nu ca mine incorect, nu. Stai să mai dau așa să mă luminez. Deci, în ăsta roșu punem mixul masculin și în ăsta albastru punem mixul feminin. Și eu ce fac? Păi, prima oară îmi fac un teanc cu o grupare, îngrupez așa, multe uleiuri pe care eu le consider, sau am aflat despre ele aici în Zoom-ul ăsta, că ar fi masculine. Și încep și le miros. Și le miros, și pun deoparte 4-5 care îmi plac. Dar după aia vreau să urmez niște principii să-mi fac acest mix. Respectiv, în urma unei cercetări extinse, am aflat că în lumea parfumerilor există un sistem de note. Respectiv, note de vârf, note de mijloc și notele de bază. Notele de vârf se evaporă destul de repede după aplicare și au o aromă proaspătă și ascuțită. De obicei este vorba de citrice, despre care știm că sunt... Ce sunt? Normal, în afară de wild orange, care e neutru. Apoi, notele de mijloc. Ele sunt considerate inima de ulei a acestui parfum, a acestui mix. Aroma lor se face simțită după evaporarea notelor de vârf
și este mai moale, mai puțin dură. În engleză, uite, și aici am și o listă cu ele și vedeți, voi puteți, dacă sunteți pe telefon, să dați așa cu degetul și să le vedeți exact pe fiecare sau să faceți un screenshot, o captură de ecran și să o vedeți. Uite, aici zice note de top, note de mijloc și note de bază. Nu prea se văd, Smaran, dacă sunt scrise foarte mărunt. Nu poți să dai... Uite, Știu că ai încercat înainte de... Ok. Da, nu, mai mult de atât nu pot să fac, pentru că ți-am mai zis, am rezistențe, universul le simte, dar poate le putem pune noi pe un grup sau așa. Uite, eu pot să fac așa un pic, dar dacă oamenii care sunt acum cu noi online o să-și facă captură de ecran, ei pot apoi mări, pentru că imaginea e la rezoluție destul de bună. Și puteți să faceți și zoom, fiecare să-și facă zoom pe ecran. Așa, spuneam că aceste note de mijloc se simt după evaporarea notelor de vârf și ele sunt în engleză descrise ca soft and mellow. În română ar fi note mai moi, mai moi, că altfel nu știu cum, că și soft și mellow se traduc cu cuvântul moale. Apoi sunt notele de bază. Notele astea de bază sunt, de fapt, uleiurile mai grele. Și aroma lor se poate face simțită foarte ușor, dar poate fi și prea puternică și dacă utilizăm prea multe din notele astea de bază, riscăm ca notele de vârf și notele de mijloc să nu se mai simtă. Și aici este vorba despre, de exemplu, eu am făcut o greșeală când îmi făceam uleiul pentru luna nouă de peste 3 zile și am pus casia. Și vreau să pun 2 picături și mi-au căzut 4 și celelalte uleiuri nu s-au mai simțit, era doar casia. Deci dacă voi vreți să faceți un screenshot o captură de ecran cu asta, deci asta e părerea unor oameni, pentru că și notele astea și parfumurile sunt o treabă foarte personală. Iar apoi mai avem și astea. Astea sunt tot așa uleurile categorisite în note de vârf. Top înseamnă note de vârf, middle notes, note de mijloc și base notes, note de bază. O să puteți observa că aici nu sunt numai uleiuri esențiale de la doTERRA. Sunt pur și simplu mirosuri, pentru că este luat din lista unor parfumeri care folosesc și ei ce arome vor. Dar o să regăsim foarte multe din uleiurile doTERRA, așadar această listă ne este utilă și nouă. O să vă rog să încercați să faceți o captură de ecran, dacă nu merge, nu merge. O să vedem, o să le punem pe grupuri. Eu am un... Și cum mă salvează, Doamne Universul. Eu am un Instagram și un Facebook care se cheamă Full Moon Retreat. O să le postez în această seară și mâine, deci Full Moon Retreat, acolo, și o să le rog și pe Billy și pe Oli să le posteze și le puteți să le luați de acolo, că o să fie mult mai clare imaginile. Și am aceste două sticle pe care le am cu mine în mașină, în geantă și în funcție de ce simt că am nevoie, le pot folosi. Apoi vreau să vă mărturisesc că, de fapt, testele le fac în sticle din astea mici, pentru că mi s-a întâmplat de multe ori să-mi iasă mixuri care nu-mi plac. Și pentru că pentru mine uleiurile esențiale sunt așa aproape sacre, le folosesc cu pipeta și le țin ca pe niște odoare, nu vreau să le risipesc și atunci încerc din astea mici și după ce văd că îmi place mixul, mi le pun în astea mari și vă mai mărturisesc că am și o sticluță specială pentru situații de urgență pe care o am la gât și imediat, dacă e ceva, o desfac, miros. Ați văzut în 22 de secunde la creier, în 2 minute, nu ați văzut acolo în slide-ul ăla. Imediat își face efectul, adică dacă e ceva, cum mă supără careva, și uite așa mă simt mult mai bine. Smaranda, ești extrem de dotată cu tot felul de lucruri. Ce vreau eu să spun, pentru că a trecut o oră și un pic deja și am fost tras așa de mână, este hai să anunțăm câștigătorul, exact. câștigătoarea. Asta vreau să spun și eu. Te rog, anunț-o.
Și după, pentru cei care mai vor, mai rămân alături de tine, dacă mai ai ceva să ne împărtășești, însă hai să încheiem cu câștigătoarea și să vă mai spun că acest Zoom este un eveniment Diamond Club. Pe acest grup sunt mai mulți participanți Diamond Club. Pentru cei care nu au încă un cont doTERRA și doresc să-și facă un cont în urma acestui Zoom, au 3 zile la dispoziție, timp în care, dacă o vor face prin portalul uneia dintre participanții Diamond Club, pot primi din partea companiei cadou încă unul esențial. Past tense este luna aceasta. Cu siguranță, dacă luați legătura cu cei care v-au invitat la acest Zoom, ei vor ști despre ce este vorba, ei vor ști cine este în Diamond Club și vă vor ajuta și cu această informație. Haideți să vedeți pe cine am ales noi câștigătoare, eu și Biliana, pentru că am tot vorbit acolo în privat. Mesajul este următorul. Intenționez ca eu să fiu persoana cu care lucrez personal dintre toți cei prezenți aici care facem parte din doTERRA. Este Diana Gubaș de la Brașov. Diana, ai câștigat o ședință cu Smaranda și dacă Smaranda v-a plăcut, vă mai spun și eu încă o dată, Full Moon Retreat, o puteți urmări și pe Insta și pe Facebook, are o grămadă de postări în fiecare zi acolo, noi ne bucurăm de tot ce postează ea, deci dacă v-a plăcut, urmăriți-o și pe Full Moon Retreat. Diana, ai câștigat ședința cu ea, dacă vrei să îi spui mulțumesc sau ceva și dacă mai ești alături de noi, pornește. Eu aș mai vrea să întreb dacă mai cineva a scris această intenție, că noi ne-am uitat peste toate, dar dacă mai fost cineva și a scris și putem să vedem, atunci o să extragem, să fie corect, că nu vreau cumva să fi scăpat că a mai scris cineva. Eu nu am văzut, dar dacă cineva a scris, să ne tragă de mânecă. Uite, Diana, poți să-ți pornești microfonul, că am văzut că ești alături de noi și scris ceva. Cred că o să-i... Încearcă tu, Bili. Asta-i, da. Deci dacă mai e cineva care a scris aceeași intenție, noi poate am omis-o, vă rugăm să ne... Super mâncare de pisici, ca să fie bine hrănit. Wow! Am declarat public în față la mulți, mă rog, eu sunt cu soțul meu aici, dar am declarat public că eu o să câștig asta și am zis, o să vedeți că eu o să câștig asta. Pentru că eu lucrez de mult cu legea atracției și intenția contează foarte mult și știu asta. Vă mulțumesc din tot sufletul și declar ceea ce spune invitata voastră minunat, Smaranda. Sunt foarte entuziasmată, dar pentru că, într-adevăr, lucrurile astea funcționează la nivel emoțional și fizic și vă mulțumesc mult și... Înseamnă, Diana, o să vorbiți aceeași limbă. Am declarat asta în față la soțul meu. Acum vreo 15 minute am spus că eu o să câștig. Deci poate să spună și ea la asta oricând. Sunt foarte, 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 în momentul ăsta sunt extrem de emoționată pentru că știu că funcționează. Vă mulțumesc mult! Vă mulțumesc! Te pupăm, Diana! Vă mulțumesc! Mă bucur mult, aștept să-mi scrii pe Instagram, pe acolo mă găsești. Da, am să scriu, da, wow! Felicitări! Mulțumesc! Multe mesaje ne-au plăcut, Smaranda. După Zoom-ul ăsta vreau să intri și să le citești și tu, pentru că foarte multă lume rezonează cu tine, foarte mulți își doresc înregistrarea, chiar o să-ți crească sufletul când vei citi ceea ce au postat invitații, cei prezenți la Zoom, așa că pentru cei care vor să rămână în continuare, dacă mai ai ceva să ne spui, cu drag. Încă 20 de minute sau 10 minute aș vrea să vorbesc despre energia lunii noi în Gemeni, care e pe 22 și vreau să le spun pe scurt ce mix le propun eu pentru luna asta și cam asta. Ce ar putea să facă ei acasă, cum să-și seteze intențiile, adică cum, practic, deci cu ce se îmbracă, ce mănâncă, ce se așează, așa, un atelier practic. Hai să nu zic 10 minute, că mă hazardez. Cam 15-20. Dacă vor și este ceva ce poate să facă vineri. Așa. Păi, practic o luăm așa. Cine n-a plecat înseamnă că rămâne. Eu îi dau înainte ca să economisim din timp. Pe scurt. Toate lucrurile sunt yin sau yang. Începem aici cu Aries, adică berbecul. El e primul din zodiac.
și este masculin, urmează Taurul feminin, Gemeni masculin, Rac feminin și tot așa până la capăt. Aici vedem că sunt scrise și cele 4 elemente din care este creat Universul. Vorbeam la început, pe slide-ul cu Soarele și cu toate planetele, despre faptul că lumina, cu ajutorul apei și pământului, prin intermediul plantelor, este transformată în hrană pentru noi și în ceva sustenabil, din non-substanță în substanță. Și aici avem scrise elementele: apă, foc, pământ și aer. De asemenea, putem vedea că aerul și focul sunt masculine, apa și pământul sunt feminine. Păi și de ce ne ajută treaba asta sau de ce ne interesează? Când vrem să facem un ritual de manifestare, încercăm în interiorul propriei case sau în locul unde vrem să facem acest ritual de manifestare să recreăm elementele Universului. Și aici este o poză, bine, un pic distorsionată, că așa a ieșit. Aici este o lumânare. Lumânarea reprezintă focul. Apa o putem reprezenta fie printr-un pahar cu apă, fie printr-un difuzor în care punem uleiurile esențiale și în care putem difuza exact uleiuri esențiale yang. Și bineînțeles că fiecare zodie sau fiecare lună este dedicată unei zodii și sunt uleiuri specifice. Apoi, aerul îl putem manifesta prin pene sau prin sunet sau iarăși prin palo santo sau prin lucruri pe care le putem arde, lucruri care generează fum. Pământul e într-adevăr ușor de reprezentat, îl reprezentăm prin cristale sau prin flori, prin plante, prin pietre, prin bețe, prin orice crește în natură. Și așadar avem lumânare, foc, cristale, pământ, aerul este reprezentat prin pene sau prin un obiect care face zgomot, un clopoțel, iar nu mai știu care mi-a mai rămas, cred că apa. Apa, un pahar cu apă sau nebulizatorul. Da, cam așa, ați prins ideea. Și apoi, ce pun eu în nebulizator? Uitați, și vă spun aici, am făcut o încercare nereușită. Am folosit acest ulei care este neutru. Apoi, știu că lemon și marjoram sunt două uleiuri care merg foarte bine cu zodia gemenilor. Pentru că, iarăși, astrologii propun de fiecare dată diverse arome care merg bine între ele și care susțin energia unei zodii. Apoi am vrut să pun frankincense pentru că l-ador și l-am simțit și am pus casia. În momentul în care am pus casia în acest mix, s-a stricat toată treaba și îl folosesc, dar nu o să-l folosesc la ritualul meu de manifestare pentru că nu mi se pare ok. Și atunci, în mixul următor, am scos casia și am pus cedru, care știți că este un ulei yang, masculin, și care ne va ajuta să manifestăm mai ușor pentru că faza de lună nouă este o fază yang masculină. Și uite, aici eu vă propun mixul pe care l-am făcut eu pentru luna nouă în Gemeni. Am pus lemon, marjoram, frankincense și cedarwood, câte 4 picături din fiecare, iar wild orange am pus 7 picături și mi-am făcut mixul pe care îl voi folosi. Apoi, da, știu că atâtea informații trebuie rezumate și reascultate, dar fetele o să vă dea... Am vrut să fiu cât mai succintă, dacă aș fi fost după mine, ar fi fost mult mai mult. Aici este calendarul pe 2020. Am tăiat cu roz ce a trecut deja și aici suntem noi, în faza de lună nouă. Și chiar puteți să faceți iarăși un screenshot la acest ecran și o să vedeți că cu negru sunt reprezentate lunile noi, momentul în care voi vă puteți pune dorințe. Luna nouă în Gemeni. Iar acum vreau să vă spun foarte pe scurt cum vă puteți conecta la o dorință de natură divină și la o dorință
pe care să o puteți manifesta destul de ușor și unde să aveți susținerea Universului. În primul rând, trebuie să vă puneți pentru voi măcar jumătate de oră. Să stabiliți că e timpul vostru și că nu veți fi deranjați. Vă așezați undeva, într-un loc liniștit, vă aduceți obiectele despre care am vorbit, aprindeți lumânarea. De dorit ar fi să fie o lumânare nouă, pentru că o intenție nouă chiar merită o lumânare nouă. De preferat, eu recomand o lumânare albă, o aprindeți și puteți începe prin a respira profund și a vă conecta cu corpul. În funcție de lucrurile în care credeți fiecare, puteți cere ajutorul ființelor de lumină. Poate să fie sfinți, poate să fie arhangheli. Aș vrea să precizez că toți arhanghelii, din punct de vedere al energiei feminine-masculine, sunt niște ființe, poate nu sună bine, neutre, dar ei nu sunt nici femei, nici bărbați. Ei sunt niște ființe complete, care ne susțin în energie și ne susțin să ne vindecăm și ne susțin să ne conectăm. De exemplu, arhanghelul în românește, ei sunt de natură masculină, arhanghelul, dar de fapt sunt niște ființe complete pe care le putem ruga să ne dea ajutor oricând. Gabriel ne ajută să ne conectăm cu energia feminină și cu energia lunii. Mihail ne oferă protecție și îl putem recunoaște după culoarea lui albastru strălucitoare. Rafael este arhanghelul vindecării și îl putem recunoaște după lumina verde și chiar putem vedea când îl chemăm tot felul de obiecte verzi. Putem chiar folosi uleiuri care să aibă etichete verzi. Uriel ne conectează cu energia divină, cu energia sursei, cu energia lui Dumnezeu. Iar Metatron este arhanghelul care ne ajută să ne punem gândurile în ordine și ne ajută să putem pune la punct un plan într-adevăr bun. Așa cum spuneam, ne așezăm într-un loc liniștit, închidem ochii, aprindem lumânarea, evident invers, întâi aprindem lumânarea și după aia închidem ochii, cel puțin așa vă recomand eu, și ne conectăm la aceste ființe de lumină. Pot fi bunicii noștri, dacă nu mai sunt cu noi, pot fi oameni pe care noi îi admirăm și care nu mai sunt pe acest pământ. Pot fi îngeri, pot fi arhangheli, poate fi Fecioara Maria, poate fi zeița lunii, Hecate. Dacă aveți afinități în religia indiană, puteți să găsiți și acolo. Dar găsiți o prezență de lumină care vă e apropiată. Apoi închidem ochii și încercăm să fim prezenți cu noi, fără să ne judecăm, fără să așteptăm și vedem ce iese la suprafață. Și ne întrebăm, ce îmi doresc? Ce e cel mai benefic pentru mine? De ce am nevoie în acest moment? Și stăm. Ne acordăm măcar 5 minute. Și chiar dacă nu se întâmplă nimic, chiar dacă nu simțim nimic, vă asigur că la nivel energetic noi ne conectăm cu sufletul nostru și vom primi un răspuns. Chiar dacă nu-l vom primi pe loc, el o să vină. Poate să vină dintr-o senzație de a ști. Poate să fie o melodie pe care o auzim la radio. Poate să fie un rând pe care îl citim într-o carte. Un mesaj pe care îl primim pe WhatsApp. Răspunsul va veni și răspunsul noi îl știm deja. Și ce vă recomand? Pentru luna nouă în Gemeni, să scrieți răspunsul și cum veți face manifestarea mai ușoară. Veți folosi elementul aer. Și elementul aer are două reprezentări. Uite, am să stop share screen. Stop share screen. Așa. Și o să fac așa. Și elementul aer, după cum spuneam, are două manifestări pe care eu vi le recomand și pe care le puteți folosi. Respectiv, scrieți dorința și o citiți. O citiți cu voce tare și după ce spuneți dorința, adăugați la sfârșit. Așa este, așa să fie. Și ca să dați mai multă greutate acestui element de aer, puteți să vă faceți din pene. Bine, mie îmi și place. Și mi-am pus și clopoțel. Deci am elementul aer de 2 ori. Și pene
și puteți să spuneți dorință. Vreau ca venitul meu lunar fix să fie de atât. Și citesc de 3 ori chestia asta și cu ajutorul penelor spre o fereastră deschisă trimit dorința în univers. Dacă nu vă simțiți că rezonați cu asemenea creații, puteți pur și simplu să citiți cu voce tare dorința și să spuneți la sfârșit, așa este, așa să fie, dar o citiți cu voce tare. Și momentul cel mai bun pentru a citi dorința și a o elibera în univers este pe data de 22 mai la ora 20:38 sau 39 după unii, că și aici fiecare cu părerea lui. Bine, e vorba de 1 minut. Da? Ne încadrăm acolo. Deci, la 20:38 seara sau 39, pe data de 22. Vă citiți cu voce tare dorința în fața geamului deschis sau dacă puteți să fiți afară cu picioarele pe pământ, e foarte bine. Nu uitați să aveți lângă voi cele 4 elemente și să vă ascultați în primul rând inima. Cam asta am fost eu. Mulțumesc! Vă mulțumesc tuturor celor 132 de persoane care mi-ați oferit un cadou minunat. Au fost mai multe! Au fost mai multe, voastră. Da. Mulțumim! Smaranda, să nu încheiem încă, să ne spui acum, în faza asta a lunii, ce trebuie să facem până la luna nouă, pentru că ne-ai dus așa și probabil lumea acum o să iese afară, o să se uite la lună și o să fie bulversată. Deci azi ce facem? Păi este faza de fix înaintea lunii noi, când luna se vede ca o seceră mică, în formă de C și este o fază în care noi trebuie să ne odihnim, să ne recăpătăm energia și să stăm în introspecție. Este o fază yin, feminină, așadar este un moment bun să ne găsim acea intenție înăuntru nostru. Asta vă invit și vă rog să faceți până pe data de 22. Ca pe 22 să fim pregătiți să urlăm cu voce tare, vreau! Și universul să zică, bine! Să știi că mi-am notat aici, mi-am notat ora, mi-am notat ziua, mi-am notat ce trebuie să am. Bine, eu știu ce trebuie să am după toate ritualurile cu tine. Ai fost minunată, toată lumea, mesajele curg pe chat, cât de mult îți mulțumesc toți pentru tot ce ne-ai împărtășit. Ai îmbinat foarte frumos cunoștințele tale despre lună. Tu ești fata cu luna, cu toate uleiurile esențiale, pentru că nu-i așa, este o întâlnire doTERRA. Și îți mulțumim încă o dată și cu siguranță nu va fi, este prima întâlnire cu tine, însă nu va fi ultima. Și sper că ți-ai făcut prieteni noi și că multe persoane vor intra și te vor urmări în continuare și vor lua legătura cu tine, pentru că mulți vor să ia legătura cu tine. Așa că eu îți mulțumesc, Billy, dacă mai ai ceva să spui. Mesajele curg în continuare, să știi. Da. Scrie lumea, toată lumea vrea să ia legătura cu tine și bine face, să știți că sunteți pe cele mai bune mâini. Iar eu îți fac o propunere să mai facem un zoom de intenție înainte de luna nouă care să fie în luna următoare și să fim și mai mulți și să trimitem intenții, așa, în cercul ăsta mare, în familia doTERRA, energie pozitivă și să ne înveți cum să lucrăm un pic și cu energiile astea. Măi, să știi că eu accept dacă tu îmi propui. Și să vedem și feedback pentru cei care și-au pus intenții, să vedem dacă s-au întâmplat, dacă au făcut-o din suflet, dacă... Da, e foarte important. Și atunci o să avem luna nouă în Rac, pentru că, uite, vreau să vă arăt aici. Acum avem luna nouă în Gemeni. Ăsta e semnul Gemenilor, ăsta este elementul aer, deci știm că e masculin și ăsta îl reprezintă pe Mercur. Și fiecare lună nouă este diferită. Și ca mesaj de încheiere aș vrea să mai spun așa, Gemenii, ca și semn zodiacal, pentru că în curând și soarele, practic soarele și când e lună nouă, soarele și luna sunt una peste alta, uite așa, și lucrează împreună pentru ca noi să putem manifesta. Este un moment minunat, dar de fiecare dată când ele sunt împreună e un moment unic. Și, practic, ce suntem susținuți? Ce ne învață Gemenii? Sunt doar 3 vorbe. Comunicarea are multe forme și întotdeauna există 2 perspective.
că gemenii sunt doi, da? Există punctul meu de vedere și punctul tău de vedere. Este foarte important ca în această perioadă să conștientizăm asta. Al doilea lucru, dacă îți schimbi perspectiva, ți se va schimba lumea. E clar că noi nu avem forța și puterea să schimbăm universul, dar 100%, și asta nu o poate lua nimeni, avem puterea să ne schimbăm perspectiva. Felul în care văd lucrurile face ca experiența mea să fie bună sau rea în exact aceleași lucruri exterioare. Iar ultimul lucru, what you speak, you manifest. Adică, vorbele tale au puterea de a manifesta. Așa că aveți grijă ce spuneți, cum vorbiți și ce grăiți într-o ființă. Pentru că noi avem treaba asta și la început a fost cuvântul și apoi s-a făcut lumină. Și vă mulțumesc din suflet. Mulțumim, Smaranda. Mulțumim. Dragă Smaranda, că zâmbea. Dragă Smaranda, da, dar nu mai pot după ea, deci nu mai pot, Smaranda, îți mulțumim din suflet și cred că în capul multora este acum întrebare, dacă tot Olivera ne-a povestit la început că la un retreat acolo ați luat legătura mai serios, întrebarea este când organizăm un retreat pentru doTERRA? Măi, când vreți voi, eu în fiecare lună plină. În fiecare lună plină organizez retreat-uri fizic și acum că vorba aia s-a dat drumul, eu și cu Oli și cu Billy visăm să organizăm un retreat în România și în România profundă și suntem cu toții invitați, iar conceptul retreat-urilor mele este că aduc specialiști în fiecare domeniu. Așa cum voi vă calificați la aici, specialiști în uleiuri. O să fiți specialiști în uleiuri și vom avea și tot felul de alți specialiști. Specialiști în energie feminină, specialiști în yoga, iar eu o să fiu fata cu luna, că eu mă țin de ce știu. Perfect. Da, într-adevăr. Din suflet, Smaranda. Perfect. Mulțumim din suflet. Ideea unui retreat a fost discutată de noi în România, undeva într-un loc minunat. Smaranda ne-a tot propus asta, așa că, wow, mă bucur că a venit și din partea ta, Ronela. Și trebuie să-ți spun și eu și Billy că retreat-urile la care am participat deja, fie că au fost fizic, au fost mai multe, fie că au fost online, au avut un impact foarte mare asupra noastră și s-au schimbat foarte multe în lunile astea de când noi participăm la retreat-uri. Cred că și Billy poate să spună același lucru. Deci foarte multe lucruri. Așa, deep down. Așa este. De când am fost la primul retreat, vă spun sincer, m-am dus acolo târâtă de Oli, că noi eram cu uleiurile. Hai la retreat! Eu zic, lasă-mă, unde? Ce să fac? Nu vreau. Deci nu vreți să știți ce s-a întâmplat acolo și cum parcă așa ți-o deschis creierul și ți-o deschis așa dorința de cunoaștere și să vezi totuși că nu putem privi doar așa și ce vedem și ce știm, da? Deci am venit un om schimbat și de atunci am tot participat și la alte retreat-uri și online și mă țin de ele și pun intenție și încerc să fac toate și e numai de bine. Deci ne-am schimbat totul și în jurul nostru s-a schimbat. Deci chiar este real. Oli, ești? Nu mai ești cu noi. Da, sunt. Eu nu mai văd iară pe nimeni. Cred că sper să nu îmi pice netul iară. Sau ceva. Te vedem. O să opresc înregistrarea. Atât. Da. Să o salvăm măcar atât, că am emoții cu Zoom-ul ăsta. Ieri n-am putut să intru online să-mi zic și eu mesajul pentru convenția de... Telepatic ai fost alături de noi, eu te-am simțit. M-am și machiat, m-am și aranjat și... Așadar, vă doresc tuturor spor la manifestare și cred că ne vedem pe 21 la Elevate, acolo, nu? Eu de-abia aștept, mi-am ocupat-o calendarul, Trebuie să vă spun că Smaranda și-a luat bilete la Roma, era de foarte puțin timp în doTERRA și a spus, eu merg la Roma, eu vin cu tine la Roma, eu vin și în America cu tine, eu vin... Deci oriunde mergeam, Smaranda a avut biletul luat, a căutat cazări, nu? Am și găsit. Am și găsit, da. Deci ne vedem online. Asta e. Lumea se schimbă, noi ne schimbăm cu ea. Și există oportunități în orice schimbare, iar evoluția nu poate exista fără schimbare și, cum spuneam, mesajul gemenilor, atâta timp când ne schimbăm percepția,
putem fi deasupra valului, nu de dedesubtul lui. Și atunci, îmbrățișând schimbarea și renunțând la ideile preconcepute, putem găsi partea bună în orice ni se întâmplă, ca planetă, ca familie și ca persoană. Ai încheiat atât de frumos, Maranda, nu mai pot să spun altceva. Las cuvintele tale să le rămână oamenilor în suflet. Mulțumim! Mulțumim! Mulțumesc! Pe aici o să mâncați.